I'd like to say good morning to everyone. Vreau să vă spun bună dimineața tuturor. And we're going to be doing some demonstrations this morning. În dimineața aceasta vrem să facem niște demonstrații practice. So my son going to start off first. O să înceapă mai întâi fiul meu. Okay, so we don't have everything we want to show you. Nu avem toate ingredientele de care avem nevoie ca să vă arătăm tot. So I'm just going to show a few remedies that you can do O să vă arăt câteva remedii pe care voi puteți să le faceți at home. acasă. We have a couple quotes first, though. Mai întâi câteva citate. Water treatments and simple herbs. Tratamentele cu apă și plantele simple. The Lord has taught us that the great efficiency for healing lies in the proper use of water. Domnul ne-a învățat că o mare eficiență a tratamentelor stă în folosirea cum trebuie a apei. These treatments should be given skillfully. Aceste tratamente trebuie să fie făcute cu înțelepciune. We have been instructed that in our treatment of the sick, we should discard the use of drugs. Și am fost învățați că atunci când noi tratăm bolnavii, ar trebui ușor să renunțăm la medicamente. There are simple herbs that can be used for the recovery of the sick, Sunt câteva plante care pot să fie folosite pentru recuperarea bolnavilor, whose effect upon the system is very different from those of drugs that poison and the blood and endanger life. a căror efect este foarte diferit de cel al medicamentelor care otrăvesc sângele și pun viața în pericol. And again, then shall physicians continue to resort to drugs, Vor continua doctorii să recurgă la medicamente which lead deadly evil in the system, care lasă un rău foarte mare în sistemul nostru destroying the life which Christ came to restore. și astfel distrugând viața pe care Isus a venit să o restaureze. Christ's remedies cleanse the system. Remediile lui Hristos curăță acest sistem. But since Satan has tempted man to introduce into the system that which weakens, Dar Satana l-a ispitit pe om ca să introducă în acest sistem lucruri care îl slăbesc the human machinery, mașinăria umană, clogging and destroying the fine, beautiful arrangements of God. înfundând și distrugând ceea ce Dumnezeu a aranjat atât de frumos. The drugs administered to the sick do not restore, but destroy. Medicamentele care sunt administrate bolnavilor nu restaurează, ci distrug. Drugs never cure, instead they place in the system seeds which bear a very bitter harvest. Medicamentele nu vindecă, ci în loc ele fac plantează niște semințe în acest sistem care la final vor avea un seceriș foarte amar. The Lord has provided antidotes for disease in simple plants. Dumnezeu a lăsat ca antidoturi ne-a lăsat să găsim antidoturi pentru boli în plantele simple. And these can be used by faith. Acestea pot să fie folosite prin credință With no denial of faith, și fără a renunța la credință. for by using the blessings God provided by God, Folosind binecuvântările pe care Dumnezeu le-a lăsat, for our benefit, we are cooperating with Him. pentru beneficiul nostru, noi cooperăm împreună cu El. He can use water and sunshine Poate să folosească apa și soarele and the herbs which He has caused to grow și plantele pe care El le-a făcut să crească. in healing maladies brought on by indiscretion or accident. Și astfel poate să vindece boli care au apărut din vina noastră sau accidental. We do not manifest a lack of faith when we ask God to bless His remedies. Noi nu trebuie să manifestăm o lipsă de credință atunci când îl întrebăm pe Dumnezeu și îl rugăm să ne binecuvânteze cu aceste remedii. True faith will thank God for the knowledge of how to use these precious blessings in a way which will restore mental and physical vigor. Credința adevărată îi va mulțumi lui Dumnezeu pentru cunoștința a cum să putem folosi aceste binecuvântări prețioase într-o cale în care să readucă vigoare fizică și mentală. Remedies that cleanse the system. Remedii care curăță sistemul nostru. Christ never planted seeds of death in the system. Hristos niciodată nu a plantat semințe ale morții în acest sistem. Satan planted these seeds Satana a plantat aceste semințe when he tempted Adam to eat of the tree of knowledge, atunci când l-a ispitit pe Adam să mănânce din pomul cunoștinței binelui și răului, which meant disobedience to God. lucru care însemna neascultare față de Dumnezeu. Not one noisome plant was placed in Lord's great garden. Nici o plantă care să facă rău nu a fost pusă în grădina Domnului. But after Adam and Eve sinned, Dar după ce Adam și Eva au păcătuit, poisonous herbs sprang up. diferite plante otrăvitoare au apărut. In the parable of the sower, the question was asked the master, În parabola semănătorului este pusă o întrebare. does not thou sow good seeds in thy field? Nu ai plantat tu acest pământ? From whence have these tares? De unde a ieșit atunci această neghină? And the master answered, an enemy has Stăpânul done this. a răspuns, un vrășmaș a făcut aceasta. All tares are sown by the evil one. Toată neghina este plantată de cel rău. Every noisome herb is of his sowing. Și fiecare plantă care nu este bună
este plantată de el. By ingenious methods of amalgamation, Prin metode ingenioase în care el a făcut un fel de amalgam, he has corrupted the earth with tares. el a corupt pământul și l-a făcut să dea neghină. So those are some principles that we can keep in mind. Câteva principii pe care noi putem să le ținem minte Now, what are some of those remedies that we can do ourselves? și aici vom vedea câteva remedii pe care putem să le aplicăm singuri. Well, the first thing you can see here Primul lucru pe care puteți să le observați is the wet sheet wrap. este o compresă cu apă. So what you're going to do, Ce veți face? you're going to get at least 3 sheets. Veți lua 3 bucăți de cearceaf. The first sheet is going to be wet. Prima va fi udă. And so you're gonna have well, first lay those sheets on your like on a table or like a massage bed or something like Trebuie să that. puneți acele fășii pe o masă sau pe o masă de masaj. And the sheet that a person's gonna lay on, Și bucata de cearceaf pe care va sta persoana, which would be the last sheet, care va fi ultima practic, is going to be wet. va fi udă. But each other sheet is going to be dry. It's not gonna Celelalte be două wet. vor fi uscate. And you're going to wrap them up as you see, like here, Și îl veți acoperi, cum vedeți aici, really tight. I'm gonna foarte try to- strâns. And what this is going to be good for is sleep. La ce va ajuta acest lucru? La somn. If someone has anxiety, Dacă cineva are anxietate, they have trouble sleeping, they have insomnia, dacă au probleme cu somnul, dacă suferă de insomnie, this is going to be very helpful. lucrul acesta va fi foarte util. So you wrap them just like that. Îi învelești. That's the first sheet is wet. Acesta este prima bucată de cearceaf care este udă. And then the next sheet Poi următoarea bucată de cearceaf is going to be dry. va fi uscată And you want to wrap them really tight. You don't want them to be any creases in there. și trebuie să-i strângem foarte bine, să nu rămână acolo locuri unde nu sunt strânși bine. It's going to be like swaddling a baby, Va basically. fi exact ca și când înfășezi un bebeluș. You can see there what it looks like. Puteți să vedeți aici cam cum arată. And you, the last is the wet. That's the one they'll lay on. Is the wet sheet. The one close to the body. Cea care este cea mai aproape de corp va fi cea udă și apoi restul vor fi uscate. And once they're in there, you're going to leave them overnight. După ce facem după ce i-am înfășat, vor trebui să rămână așa pe parcursul nopții. Make sure they've already gone to the bathroom Să vă asigurați că au mers deja la baie and just let them sleep there. și lăsați-i să doarmă. You can have some essential oils or something Puteți să aveți niște uleiuri esențiale ca să le puneți, just to keep them relaxed. ca să rămână relaxați, într-o stare de relaxare. And it's going to look something like that right Cam there. așa ar trebui să arate la final. Another thing you can do, Un alt remediu, if someone has hemorrhoids dacă cineva are hemoroizi, and they can be really painful, pot să ajungă să experimenteze durere foarte mare. what you can do is get a potato. Ce poți să faci este să iei un cartof And what you're going to do is make it into like a french fry. și să-l tai ca și cartofii franțuzești, cartofii pai. Cut it really thin, Tăiați foarte subțire make it like in a french fry, and you're going to put that as like a suppository. și vom folosi acest cartof pai crud ca un supozitor. And make sure you can put olive oil or something on it to make it go up really good. Și ar fi bine să fie lubrefiat cu ulei de măsline, de exemplu, ca să poată să intre fără să traumatizeze zona. And you're just going to leave that there as long as possible. Și ar trebui să încercați să lăsați acest supozitor acolo cât de mult posibil. And when you go to the bathroom, you're going to get rid of it, so don't have to worry Sigur, about când it. persoana va merge la baie pentru scaun, va elimina acest supozitor. And if someone has hemorrhoids, that's going to bring a lot of relief. Dacă cineva are hemoroizi, acest lucru va fi foarte benefic. They can also use lemon. De asemenea, putem folosi lămâie. And you might think it's going to burn, Poate că noi credem că o să usture, but if someone has serious hemorrhoids, dar dacă cineva are hemoroizi foarte mari, it's already burning anyway. deja el are senzații de arsură. So using lemon, just a few drops of lemon juice there Un pic de câteva picături de suc de lămâie is actually going to soothe it, and it's going to make the hemorrhoids come back, and they're going to relieve the pain. ce va face acest suc de lămâie este că va face ca hemoroizii să se retragă și durerea va dispărea. Again, simple remedies you can use. Încă o dată, sunt câteva remedii simple pe care putem să le folosim. Another thing you can do, Un alt lucru pe care îl putem face, if you're trying to increase circulation, dacă încerci să crești fluxul de sânge, you're trying to get rid of impurities, încerci să scapi de toxine,
is a salt rub. Este o frecție cu sare. So you're going to get Epsom salt O vom lua un pic de sare Epsom with a few water, cu apă and you're going to make it into like a snowy effect. You're going to put a little water in there until it's like snow. îi veți pune un pic de apă până când o să semene amestecul ca și zăpada pe care o luăm în mână. And you're going to massage into someone's skin like that, right O să o there. masăm ca să intre în piele. You're going to always go towards the heart. Și sigur, întotdeauna trebuie să facem acest masaj să meargă înspre inimă. And this is going to get rid of dead skin. Va ajuta să eliminăm pielea moartă, It's going to get rid of impurities. va ajuta să scăpăm de toxine And it's going to increase circulation. și va ajuta la creșterea circulației. If you want, you can just do it on your arm, Puteți să o faceți și doar la nivelul mâinii, on your face. la nivelul feței, But you're going to need another person to do your entire body. dar dacă vrei să aplici pe tot corpul, vei mai avea nevoie de o persoană. We also have a steam bath. Avem și o baie cu aburi. So you're going to get a vaporizer. O să avem nevoie de un umidificator, cred, ceva care să producă vapor de apă. It's going to blow out steam. You can also use like a kettle. Putem să folosim și un ibric, But a vaporizer is better. It's not going to burn anyone. un umidificator sau ceva care să producă vapor de apă este mai bun. Put a few teaspoons of salt in there, Trebuie să punem câteva lingurițe de sare, and it's going to produce a lot of steam. va produce foarte mult abur. And you want to put that under someone's chair. Vrei să acest lucru îl vom pune sub scaunul pe care stă persoana, Put towels around the chair înfășăm persoana în prosoape and let them sit there, și lasă-i să stea acolo. and then get a thing of plastic like Păi, this. trebuie să luăm o bucată de plastic, Big thing of plastic. o bucată groasă de plastic, Cut a hole in the top tăiem facem o gaură and put it over them. și îi îmbrăcăm cu ea. And that's going to be good for, again, getting out impurities. They're going to sweat. Acest lucru îi va face să transpire, care îi va ajuta să elimine toxinele. It's going to cause a fever. Îi va face să aibă o temperatură crescută, They're going to sweat out all the different impurities. vor transpira și vor elimina toxinele. Make sure you put a cold towel on their head because it's going to get very hot. Desigur, trebuie să le punem o compresă rece pe frunte pentru că ei se vor încălzi foarte tare. Keep checking them, keep making sure that they're alert. Și, desigur, trebuie să-i monitorizăm, să fim siguri că ei au rămas alerți și că starea de conștiință nu s-a alterat. Because it can get hot that they might pass out or something. Dacă este prea fierbinte, atunci ei pot să leșine. But this is a really good treatment Este un tratament foarte bun, and something you can also try. ceva care puteți să încercați acasă. Okay, a tofu poultice. O cataplasmă cu tofu. So what you're going to do, Ce trebuie să facem? you're going to get a block of tofu Luăm o bucată de tofu, and you're going to get some, not coming to mind, flour, yes, flour, și trebuie să găsim și niște făină and garlic, și usturoi and you're going to mix that together și trebuie să le amestecăm until it's like a plaster. până când ajunge să semene cu o pastă. And if the person you need DMSO as well, De asemenea, avem nevoie și de DMSO and olive oil to put on their head. și ulei de măsline ca să putem să-i dăm pe cap. Now this is for someone who has type of swelling in their brain, they're swelling. Dacă acest tratament este pentru persoane care au inflamație la nivelul creierului, Maybe they had a stroke or having a stroke, poate că au avut un AVC sau au un AVC, or they have a tumor on their sau brain, poate au o tumoră care le apasă pe creier, you're going to use this treatment. putem să folosim acest tratament. So your mixture of tofu, flour, and garlic, Acest amestec de făină, tofu și usturoi you're going to put that in a freezer until it gets really trebuie cold. să fie pus la frigider până când se răcește. And you can see the end product here. It's going to be, Vezi, Like produsul a- final, you're going to put that in a towel noi acest amestec îl vom pune într-un prosop and put that on someone's head. și vom pune acest prosop ca o capelină pe cap. And just wrap that really good. It's going to be cold, Va fi rece and the DMSO is going to drive the properties into the head area, the inflammation area. și DMSO va face ca proprietățile acestui amestec să intre în creier. So if someone's having swelling on the brain, Dacă cineva suferă de edem cerebral, this is a really good treatment to do. este un tratament foarte bun. Should they cut up the garlic in thin pieces? Yeah, you're going to cut it up into, yeah. Sigur, thin trebuie pieces. tăiate. Bucățele mici. Well, leave it until it starts to warm up. You want it cold, so you want it to keep it Trebuie cold. să lăsăm această cataplasmă până când începe să se încălzească, pentru că ideal este ca el să fie rece când este aplicat și când s-a încălzit putem să-l dăm jos. There's also an enema.
De asemenea, putem aplica și o clismă. And you can see here, the enema is going to be filled up with water, Acest stac de clismă va fi umplut cu apă, room temperature water. dar să fie la temperatura camerei. And what you're going to do, and this is a mannequin here, it's not a Acesta real este person. un manechin, nu e o persoană reală. You're going to let some of the water out of the enema bag Vom da drumul un pic la apă, so it can get the air out of it. ca să scoată toată apa de pe tub And you're going to put olive oil și There. vom adăuga acolo ulei de măsline, to lubricate that ca să the tip. lubrefiem vârful care va fi introdus. And as you're going to see, again, you lubricate the tip there, Este lubrefiat acolo vârful. and you're going to insert that in the area. You got to be really gentle, though, of Trebuie course. inserat în anus, trebuie făcut acest lucru cu grijă. And it's just going to put water in the person's their backside. They're going to have water. Și astfel vom introduce apă în colon. Now, if they got like a blockage, Dacă au undeva un blocaj, they're not going to the bathroom as much con- as they should, sunt constipați, nu merg la baie de câte ori ar trebui, or they just want to do a cleanse. If you just Sau want to do a cleanse, pur și simplu vor să facă o curățare a colonului, this is a really good treatment to do. este un tratament bun. There's also a fleet enema. It's a smaller enema. Mai este yeah. și o microclismă. You can take this with you anywhere you go. Puteți să luați acest flacon cu voi oriunde ați merge, It's just a tiny little enema, o microclismă. and it's just again, it's gonna have when you buy these, it's gonna have a solution in there, Când voi cumpărați aceste microclisme, ele vin gata preparate și au soluție înăuntru. and you can pour that out Poți să vergi soluția and just use water, și să folosești apa simplă. and you can put some oil in there as well. De asemenea, puteți adăuga și ulei And you're gonna do the same thing. You're gonna lubricate the tip area, și vom face același lucru ca și la clisma mare, vom lubrefia capătul care va intra în anus and slowly insert that in. și vom insera acest vârf cu grijă. And after you've poured the water in, După ce a curs toată apa, you want the person to hold it as long as they can, vrem ca persoana să țină lichidul acesta înăuntru cât de mult poate, and just hold that water. să țină Yeah. apa. And after that, they can go to the bathroom. După and asta pot să use meargă la it. baie și să elimine. Now, this is something we did back home. Asta este un lucru pe care l-am făcut acasă și We dug a big hole, am săpat o groapă mare. and we put some plastic bags in it. Am tapetat-o cu niște pungi de plastic. And this is one of our students. Acesta este unul dintre studenții noștri. He got in the hole, A intrat în groapă filled with dirt. și am umplut-o cu pământ. And so, if inflammation, Dacă cineva are inflamație you're trying to pull out some impurities, sau vrei să scoți cu toxine afară, this is a treatment you can try. este un tratament pe care poți să-l faci. Just like you put like a clay mask on your face, La fel cum îți faci o mască de argilă. we did it on this person's entire body. Noi am făcut acest tratament a tot corpul acestei persoane. And we did let him out afterwards. Sigur, i-am dat drumul după aceea, l-am scos afară. Any type of soil, It's preferably clay, preferabil clay. argilă, Yeah. Something softer. ceva care este moale. How long was it? It's 3 to 5 hours. Cam 3-5 ore. You have to mix the clay with water or you just put it as is? You want to make it muddy, yeah. Sigur, încercăm să o facem să fie ca noroiul, să fie un pic moale. Okay, and we also have the fever bath. Avem și o baie, știu, la fel și la noi se spune fever treatment, So what you're doing is o baie fierbinte. you're trying to heat up the water as much as the person can stand, Noi ce vom încerca acum este să încălzim apa la limita toleranței persoanei. and they're going to get in the tub. Ei vor intra în cadă And once they get used to the heat, și odată ce ei se obișnuiesc cu căldura, you slowly heat it up more. încerci să dai drumul la mai multă căldură. So you're going to put more warm or hot water in there. Adaugi mai multă apă fierbinte. Make sure not to burn them. Sigur, trebuie să ai grijă să nu le cauzezi arsuri. Now this is again, you're trying to get their temperature up to get know, the immune system Ce working. încercăm noi este să creștem temperatura corpului ca să stimulăm sistemul imun. Now you have to be really careful with this treatment. Trebuie să avem grijă la acest tratament, You got to keep an eye on them, pay attention so they don't trebuie să pass fii out or atent la anything. ei ca să nu leșine. And just be really watchful and mindful. Trebuie să fii foarte atent. If they start to feel a little woozy, then you're going to pour some cold water. You're going to pour cold water on them. Dacă încep să se simtă amețiți sau slăbiți, trebuie să le turnăm repede apă rece.
They're going to feel real tired after this. Se vor Just simți lay foarte down. obosiți după asta, așa că trebuie să fie în repaus la They're pat. not going to do anything. They're just going to lay down and relax afterwards. Nu o să facă nimic. O să stea în pat și se vor relaxa după tratament. So that's it with these remedies. There's just a few things that we do back home. Aici au fost câteva remedii pe care noi le facem acasă. We're just going to try to demonstrate some of the remedies we have here. De asemenea, acum vom trece și vom încerca să demonstrăm câteva dintre remediile pe care le putem face cu ingredientele pe care le avem. Now, these are just simple home remedies. Aici vom avea niște remedii care se pot face acasă. And most of these remedies can be found in your kitchen. Majoritatea ingredientelor le puteți găsi în bucătăriile voastre. And we're going to try to demonstrate Vom încerca să demonstrăm as many as possible. cât de multe putem. In a regular setting, Când am avea un setting corect, I typically do about 100 remedies in one session. de obicei fac cam 100 de remedii, demonstrez 100 de remedii într-o sesiune. We're not going to do that many today, Astăzi nu vom putea să facem atât de multe, but we're going to go through these and just explain what you can do with them. dar vom trece prin câte ne-am propus și vă vom explica cum să le faceți. Let's begin. I'm going to ask some assistance. Maybe I can get this young Poate lady right here domnișoara to aceasta come poate să up vină să ne ajute. to the table. Yeah. And if you can just take out one of the onions, Să desfacem o ceapă. and we're going to cut the onion in half. Vom tăia această ceapă în două. And we're going to do an onion treatment for earache, Și vom- ear infection. Acum ce încercăm să facem este să confecționăm un tratament pentru dureri de ureche și pentru infecții la nivel auricular. This type of treatment will pull out the infection in the ear. Acest tratament va scoate afară infecția care este în ureche. And you're going to have to heat Va trebui să încălziți, up the onion. să încălziți ceapa. You don't want it so hot that it would burn a person, but Nu you're vrei going to să heat it fie up. atât de fierbinte încât să cauzeze arsuri, dar vrei să fie destul de caldă. Now, onion is a very powerful antiviral, antimicrobial. It pulls out infections and virus. Ceapa are puternic efect antimicrobian și antiviral și fie că este vreun microorganism, o bacterie sau un virus, poate să-l scoată afară. I want you to take out a bulb of garlic. Și vreau acum să scoatem o căpățână de usturoi. What you're going to have to do first, Ce va trebui să faceți? În primul rând, you're going to make a garlic extract. va trebui să facem un extract de usturoi. And you take one little clove of garlic, Vei lua un cățel de usturoi and you can press the oil out of the garlic și clove. va trebui să presezi, să pui presiune pe el astfel încât să iasă aceste uleiuri din cățel. Now she don't have to press it here, but Nu trebuie să facă I'm ea just letting you aici, know that dar, out of that one clove, dar ce vreau să spun este că din acest cățel you want to press the garlic oil out of it. vrei să scoți uleiurile care se găsesc înăuntru. Now you can get a garlic press, Poți să iei o presă din aceasta de or you mână, can simply just take a spoon and Sau- mash it and squeeze it out of it. poți să folosești o lingură în care să-l strivești și să scoți aceste uleiuri. You're going to put probably about 2 drops of garlic oil in each ear. Și va trebui să pui cam vreo 2 picături din acest ulei de usturoi în fiecare ureche. Now I like to when I press the garlic oil, I like to press it out in olive oil. Și când scot acest ulei din usturoi, îmi place să-l amestec cu ulei de măsline. Put about 2 drops in each ear. Și din acest amestec pun 2 picături în fiecare ureche. Okay, now you can put the garlic down, and I want someone to come up with a chair, and we're going to show how to do Vreau ca cineva din audiență să vină aici cu un scaun ca să putem demonstra cum aplicăm acest tratament. wrap over the ear. So if I can get another chair put up front, Un scaun să mai fie aici și să vină cineva. and Zebulon and this young lady, I'm going to instruct y'all how to wrap the ear. Și So- vă vom instrui cum să înfășurați urechea. Take one of those pieces of cloth one of them strips right there, Vom lua una dintre aceste bucăți de bumbac. and you're going to place it on. Put one on first, Punem mai întâi una. Now that onion is warm, Ceapă, sigur, în acest moment este caldă. and you've already put 2 drops of garlic oil, Deja, and you're going acum to put noi the other pusesem onion picăturile on the de other ear. ulei de
de usturoi. No, you don't boil it, you Nu heat it up. fierbem. Nu fierbem ceapa, ci doar o încălzim. You just heat it up, that's Le all. încălzim. And you wrap that Le secure înfășurăm destul de strâns over the ear. peste ureche. And make sure it's not too hot. Ne asigurăm că să nu fie foarte fierbinte. Now, if I'm going to ask this young lady right here that's helping us get that piece of wrap out, No. plastic wrap. Vom folosi niște And- folie stretch. Y'all may need me to help you with that. Can you open that up right there? Putem să deschidem. Yes, I'm gonna get down so I can be down and help them with that. Okay. And you make sure you wrap this really good, not too tight. Vă asigurați că ați strâns bine, nu foarte tare, dar să fie strâns bine. Okay, you can move your hands now. You have to practice wrapping. Wrapping is Trebuie not să as easy as you think it is. Exersăm acest înfășurat pentru că nu este atât de ușor pe cât pare. And I spent hours just really practicing wrapping. Eu am petrecut Because ore you- bune You get exersând some înfășuratul. really difficult cases. Când tratam cazuri And- destul de dificile. This plastic wrap is a great blessing. Această Poultice. folie stretch este o binecuvântare foarte mare. Okay, now that's on him pretty good. So Acum arată destul de bine. he would keep that on 3 to 5 hours. Cam 3-5 ore It's ar going trebui to să pull țină infection right out of his ear. această cataplasmă și va scoate infecția din ureche. Now, if you're working with really small children, I wouldn't use the plastic. Da, sigur, dacă lucrăm cu Sometimes copii micuți, nu folosi They have a plasticul. tendency to pull on it and may pull it over their face. Și pentru că ei au tendința să tragă de el și atunci poate că această cataplasmă se va ajunge pe față. Any questions on this treatment? Dacă aveți întrebări legate de acest tratament, So you can go and do likewise, right? puteți acum să mergeți să faceți și voi la So fel. next time a person have an ear infection, you know Următoarea what oară to când do. găsiți pe cineva cu o infecție la nivelul urechii, știți ce aveți de făcut. Dacă uleiul de măsline și picăturile de usturoi sunt în cantități egale sau în alte cantități? Should they mix equal quantities of olive oil and garlic oil? You know, I take about a teaspoon of olive oil with 1 clove of garlic, o and I linguriță. press it in that. Cam o linguriță de ulei de măsline și un cățel de usturoi. Cam astea sunt proporțiile. Okay? You really, this De is câte ori să quite an facem acest effective lucru? treatment. You do it once or twice, that's all you need. O dată de 2 ori și ar trebui să fie suficient. Am practicat lucrul ăsta cu fiul meu și merge. I did this with my son and it worked. All right, well, praise God. Slăvit să fie Domnul. Okay, we can remove that off of him now. Putem să-l desfacem acum. You just warm it up. Cum putem să In a încălzim oven, ceapa? a În cuptor, microwave, a în oven, microunde. Mm-hmm. Is this helpful with people that have hearing problems or only for infections? Well, this is really, if a person have any type of problem with their middle eardrum, like tendonitis, ringing in the ear, I would do this treatment Dacă first. cineva are țiuit în ureche, tinnitus, da? Sau dacă are probleme cu timpanul, am putea încerca acest tratament mai întâi. Because see, when you have tendonitis, your eardrum beat according to the sound. It Nu, beat like that. Când ai tinnitus, timpanul tău cam așa reacționează la zgomot. What can happen is you can have some wax, Poate că earwax, tu ai un pic de ceară de ureche can get trapped between the beating of the eardrum and it keeps it
cocked a little bit. It Poate don't că- close all the way. Acest lucru imobilizează un pic timpanul și nu se mai mișcă membrana pe toată cursa. And you hear that whistling noise because it should close like that. It Și don't. noi auzim acest țuit pentru că timpanul nu mai poate să-și facă toată cursa. It have a little crack. Are acolo o zonă that- unde nu That's where you hear all that noise. și acolo auzim zgomotul. And the wax is what's doing that. Ceara este factorul cauzator. So we take warm olive oil Noi să luăm ulei de măsline care este încălzit and we put about a teaspoon, half a teaspoon to a teaspoon of warm olive oil in your putem ear. să punem jumătate de linguriță până la o linguriță de ulei de măsline cald în ureche. And then we turn the head to the side and let that run out. Și apoi vom apleca capul într-o parte și îl lăsăm să curgă. Then we take 3% hydrogen peroxide. Apoi vom lua peroxid de hidrogen We de put concentrație 3% a half a teaspoon of 3% hydrogen peroxide in the ear. și vom pune cam jumătate de linguriță până la o linguriță And that will dissolve the wax. și acest preparat va dizolva ceara. And in many cases, this can clear up the tendinitis or any type of ear infection along with the ear poultice. Și în multe cazuri va rezolva și problema tinnitusului sau va ajuta și cu infecțiile împreună cu această cataplasmă. Okay, we're going to go to another treatment. Vom mai face acum un tratament. This time, you can come over. Is it good for inflammation of the ear? Any Sinus? type of inflammation, infection in the Orice ear tip de inflamație și is quite infecție. effective for that. We're going to do a cabbage poultice. Acum vom face o cataplasmă cu varză. Now, this is a wonderful treatment. It's real simple. Este un tratament foarte frumos, e foarte simplu. It can save you a lot of pain and agony. Te poate scuti de foarte multă durere și suferință. And you want to pull off about 4 of these cabbage leaves. Trebuie să smulgem cam vreo 4 frunze de varză. About 4 of the leaves. The cabbage has oxidizing enzymes in them. Această varză are niște enzime oxidative în conținutul ei And as they oxidize, they pull infection right and inflammation right into the cabbage leaves. și ele când se oxidează atrag această inflamație în interiorul frunzei de varză. In order to release the oxidizing enzymes, Ca noi să eliberăm aceste enzime, you have to pound on it, beat on the cabbage a trebuie să little bit. lovim aceste frunze. As you bruise the cabbage leaves, Când noi le lovim, the leaves begin to oxidize. aceste frunze vom vedea că se oxidează. The oxidation will Acest, absorb all the inflammation. acest proces de oxidare va I'm need ajuta someone să else to extragem come up. inflamația. Vom mai avea nevoie de un voluntar, Preferably a male, preferabil un bărbat. and we're going to show how to do a cabbage Și vom poultice. arăta cum să facem o cataplasmă cu varză. In this case, we're going to do it on your knee. Să facem la genunchi. And let's say he has an a lot of inflammation on his knee. Să presupunem că are o inflamație foarte puternică la nivelul genunchiului. And we're going to do this treatment to try to relieve him of that pain. Now, just pretend like you're going to pound on it a little. Ne prefacem că o lovim. Take one of those knives or spoon and just pound on it a little bit. And you may have a wooden spoon, you can beat on it a little. You don't have to Sigur, beat on it acasă, too much. orice aveți o lingură de lemn, orice puteți să folosiți ca să loviți varza. But you do need to pound on it a little bit. Trebuie să o loviți. That's where it got those enzymes that were really, you don't have to, just, that's good enough. Okay, they get the idea. Ați prins ideea. Okay, you're going to put 4 leaves. After you pound on 4 leaves, you're going to put them on top of each Vom other. aplica 4 frunze după ce le-am lovit pe fiecare. And you don't have to worry about heating it up or nothing. Nu, acestea nu trebuie să încălzite, nu trebuie să le facem nimic. Okay, now what you want to do with this now, Zebulon, and you're going to take your cloth Vom lua acum o and kind bucată of de straighten his leg out material. a little bit there. Just kind of straighten your leg out a O little. să îndreptăm un pic piciorul Okay? And he's going to wrap it. și va înfășura această zonă. And the wrap is just to secure the leaves so they won't fall off. De But ce we're going to have to înfășurăm? do the same thing Ca să with the ținem plastic frunzele pe wrap. loc și același lucru îl vom face și cu folia stretch.
Like I said, these are very simple. Din nou, niște remedii foarte simple, It don't cost a lot. nu costă mult, But God is looking for simple people that will use simple means by which He get all the glory. dar Dumnezeu caută oameni simpli care să folosească metode You know- simple astfel încât El să primească toată slava. God don't need all the fancy equipment and techniques. He just needs simple faith. Dumnezeu nu are nevoie de toate aparatele sofisticate, El are nevoie doar de o credință simplă. You just wrap that and secure it real good. The reason you want to wrap it with the plastic, Motivul pentru care vrem să punem și plastic deasupra, this is a cold treatment, acesta este un tratament rece, but once you wrap the plastic and leave it on for an dar hour or după two, ce îl acoperi cu plastic și îl lași vreo 2 ore, the cap is going to generate heat from the body, varza va începe să genereze căldură pentru că a And- preluat-o de la corp and it's going to become a warm treatment. și va deveni un tratament cald. And the plastic will trap the heat Plasticul ne ajută să ținem căldura captivă acolo and make it really quite effective in drawing that inflammation out. și va ajuta la eficiența tratamentului. Sorry? This an average, typically it's 3 to 5 hours. It Tot doesn't. cam 3-5 ore ar trebui ținut. You may have to do it sometime 2 or 3 times in order to get the inflammation out. It depends. Poate că On, va trebui repetat de 2-3 ori ca să reușim să scoatem afară toată inflamația. that's good. It depends on how severe it is. Depinde de cât de severă este durerea și cât de mare este inflamația. Very simple. Foarte simplu. It don't take a lot. You see it one time, you should Nu have e it. nevoie de Okay? mult și dacă vedeți asta odată, ar trebui să puteți să o reproduceți. Okay, we can take that off. Acum putem să dăm jos. But I'm going to use you one more time, if you don't mind. O să vă mai folosim Now, încă o this dată. treatment we're going to do after this is called a grapefruit poultice. Și acum următorul tratament pe care îl vom face Este- se numește o cataplasmă cu grapefruit. It is one of the most powerful Sunt cele mai treatments puternice tratamente that I can think of. de la care mă pot eu gândi. And what it's going to do is we're going to cut that grapefruit in half. Ce urmează să facem este să tăiem grapefruitul în două, We're going to cut it in half, vom tăia în două, and okay, Zebulon, you hold the mic and let me deal with this. And we're going to take the meat of the grapefruit out. o să scoatem partea carnoasă a grapefruitului afară. And once again, you have to practice these remedies. Sigur, trebuie să exersăm aceste But after you remedii. practice enough, they really become quite simple. După ce exersăm, devin și mai simple. And a lot of people think, well, that's really simple what he's doing there, but do you know a lot of people have a hard time doing what I'm doing here? Și poate vi se pare They simplu end up ce telling- fac, dar mulți oameni spun că e foarte Breaking dificil up the peeling, să desfacem pielițele. but I don't want to break the peeling up. I need it. Eu nu vreau să desfac pielița de pe ele pentru că am nevoie de acea So I pieliță. want to take that meat of the grapefruit right out without Doar breaking the încerc peeling. să separ partea carnoasă de coajă, fără să dau la o parte pielița. See that? Just like that. Cam așa. Because I need this. Am nevoie de acea. What I want to do with this is I want to put this in a small pot of water, Vreau să pun această parte într-o boală cu apă, about 1 liter of water, cam într-un litru. and I want to heat it up. Vreau să o încălzesc. I want to take 1 cup of salt Vreau să iau o cană de sare and put it in the water. și să pun această sare în apă. And it's going to be in that water for probably 2 or 3 Și minutes. poate va trebui să stea în apă cam 2-3 Then minute. I'm going to take it out, Păi o voi scoate, the meat of the grapefruit, out of the hot water. partea carnoasă o să o scot din apă I'm going to marinate it in some more salt. și o voi lăsa la marinat în mai multă sare. Now, your sisters know what I'm talking about. Surorile, mă Marinating. înțelegeți You despre mean ce vorbesc. you're going to cover it again with salt. Din nou o să o acoperim cu sare. Then you're going to put it back in your little cup because you need that. O să o punem apoi înapoi în coajă. And let's say he's got a laceration, a cut. Spunem că are o rană, o tăietură. If you do this treatment right, he will not need stitches. Dacă noi facem acest tratament corect, nu va avea nevoie de copci. I've done it many times where a person was scheduled to go to the hospital and have stitches, and we just simply did this treatment, and
didn't need no stitches at all. Am făcut acest tratament de multe ori cu persoane care trebuiau să meargă la spital pentru copci. Let me Am făcut explain to tratamentul you. și nu a mai fost nevoie de copci. I'm gonna explain to you what I'm talking about. Dați-mi voie să vă explic despre ce vorbesc. When you get a laceration, you got an open wound. Când ai o tăietură, acolo este o rană deschisă. And if the swelling set in, the wound going to stay open. Și dacă acolo apare inflamație și edem, rana se va rămâne deschisă. And that's going to take a long time for it to heal because the swelling keeps the wound open. Și va dura foarte mult să se vindece pentru că acest edem ține rana deschisă. What you want to do is to stop the swelling. Ce încerci tu să faci este să oprești acest proces în care se umflă țesutul. The first thing I would do, I would put an ice pack on his knee. Primul lucru pe care l-aș face ar fi să pun un pachet de gheață pe genunchi, I would get it real cold. foarte rece. That would slow down the swelling. Acest lucru ar încetini procesul de inflamație. And if you do it right on time Dacă îl faceți la timp and you do not have any swelling, și nu are the inflamație, tissue will close up. țesutul se va închide. When the tissue closes up, Când se închide țesutul, your body secrete a type of mucus, corpul tău secretă un fel de mucus. and that mucus work like glue. Și acest mucus funcționează ca un lipici. It will seal the wound back. Va lipi rana. But if it swell, Dacă se umflă, the tissue will not touch, marginile de țesut nu se vor atinge and it will not heal until the swelling is și gone nu se va vindeca decât and the când tissue will inflamația touch again. nu mai este prezentă și bucățile de țesut se vor întâlni. You can speed up the time by stopping the swelling Noi putem să grăbim acest proces and letting the tissue touch so that it will stick prin together. faptul că oprim apariția edemului și permitem bucăților de țesut să se atingă. Have you ever had somebody had a cut and you wrap it with a cloth Ați cunoscut pe cineva care s-a tăiat și voi l-ați înfășurat cu o bucată de material, and the cloth țineți strâns stick to the wound? și această bucată de material s-a lipit de rană? That's the natural glue your body secrete. Acesta este lipiciul Seal the wound natural back. pe care corpul tău îl secretă ca să lipească bucățile de țesut înapoi. So let's see how we're going to do this. Haideți să vedem cum facem Let's acest get another tratament. piece of cloth. So you put it on the wound. Puneți pe rană, Hold it. Okay, I need that plastic. Okay, you hold that, Gemma. Basically, we're going to do the same thing we did with the cabbage. principal vom face aceeași metodă de înfășurare pe care am făcut-o și la varză. When we apply the grapefruit, is there supposed to be salt on it, or will the grapefruit absorb that Yeah, salt? you have to marinate it. Once you get it out the hot water, După ce scoatem grapefruitul din apa fierbinte, you marinate the grapefruit again. îl lăsăm la marinat din nou, punem sare pe el și îl lăsăm așa. Da. We have salt in the hot water, right? Yeah, you do it twice. You got a cup of salt in the water, Mai întâi punem sare în apă, and then when you get it apoi după out, ce o scoatem, iarăși punem when sare. you take the grapefruit out of the salt water, you marinate it again. După ce am scos grapefruitul din apa cu sare, îl vom lăsa la marinat din nou cu un pic de sare deasupra. How long should we let it marinate for? And marinating is just taking it and kind of mixing the salt on the meat of the grapefruit. Pur și simplu amestecăm, punem sare pe partea asta cărnoasă a grapefruitului. Do you know what I'm talking about when I say Înțelegeți ce vă marinate? spun atunci când zic marinat? You see? Right, you just cover the grapefruit with salt. O acoperim cu sare și o lăsăm puțin. And then you put it back in the peeling, Apoi o punem înapoi în coajă, place it on the wound and wrap it. o punem pe rană și înfășurăm. And that will stop any swelling. Va opri edemul, It will allow your body to knit back together va without permite any corpului tău stitches. să lipească bucățile de țesut din nou. Any questions on that? Întrebări dacă sunt până aici? Numai puțin. Dacă acest remediu este bun și pentru ina aceea albă care se face la suprafața rănii. Is this good for the fibrin that
appears on the wound, the scar tissue. Is it good for the fiber? Yeah, if it's good for that. Ca să dea la o parte sau? So they're saying if maybe this could prevent it, the scar tissue from forming, or it could take it away. It won't take away the scar tissue. Deci fibrina, practic țesutul cicatricial nu va fi dat la o parte, se va vindeca cu cicatrice. If you have a scar tissue, Dacă ai acolo țesut an cicatricial, old scar, like I work with a lot of people with keloids, am lucrat cu mulți oameni care au cheloizi and I've taken off some really large keloids that wrap around a person's chest. și am reușit să scot cheloizi care erau peste tot pe pieptul persoanei. And there are two ways you can take it off. Și sunt două modalități prin care putem să-i dăm la o parte. There's some bad ways Sunt niște, not to take it off. sunt niște metode care nu sunt bune prin care pot să fie dați afară. If you try to cut this keloid off, it's Dacă going to încercăm- come back worse. Dacă încercați să-l tăiați, pur și simplu se va reîntoarce și va fi mai rău. You can freeze it off Puteți să-l înghețați with a technique we call using hot ice. cu o tehnică pe care noi o numim gheață fierbinte. And that's quite effective. E destul de eficient. The other way is you can dissolve O altă the cale scar tissue este că noi am putea să dizolvăm acest țesut cicatricial by simply taking some vitamin E oil, folosind ulei de vitamina E, rubbing it over the scar tissue, îl frecăm, facem o frecție la nivelul țesutului cicatricial and then take DMSO. și apoi îl vom lua DMSO DMSO is a solvent we get from the pine tree. și acest DMSO este un solvent pe care noi îl luăm de la conifere. Massage DMSO into the scar tissue Vom face masaj la această zonă cicatricială cu DMSO 2 to 3 times a day, cam de vreo 2-3 ori pe zi and you'll flatten out the scar tissue și vei face ca țesutul cicatricial să ajungă din nou plat. and also the keloid. Și apoi la fel și cu cheloizii. It takes longer, Durează mai mult, but I really like that technique dar because îmi place mai mult tehnica aceasta pentru că it's not painful nu e dureroasă and it's quite effective. și e eficientă. Okay, you can take that off. Okay, we're going to go through another treatment, Vom mai face acum un tratament and we're going to use a lemon. Vom folosi Take o one of the lămâie. lemons. Cut one of the lemons in half for me. Vom tăia o lămâie în jumătate. With the lemon, and we kind of demonstrated some of this the other day, Cred but că am demonstrat ceva de genul ieri. with the lemon, if a person have poor eyesight, Dacă persoana are o vedere slabă, they would like to eventually stop wearing glasses. probabil că la un moment dat le-ar plăcea să nu mai poarte ochelari. It's all right. So in order to do that, Ca să facem acest lucru, you're going to have to make a person cry va trebui să faci persoana să plângă. because there are enzymes in the tear duct Pentru că există enzime în ductele lacrimale that God put in there pe care le-a pus Dumnezeu acolo to heal and strengthen your ca să eyes. vindece și să-ți întărească ochii. So crying ain't too bad. Așa că plânsul nu este un lucru rău. Okay? So I don't know if you want to try it or should Nu I dacă try vrei să someone else? încerci sau să vină altcineva care își dorește să You can do încerce. it. Okay. So, all right. Now, I always tell women handle this better than men. De obicei le spun că femeile tolerează mai bine asta decât o tolerez eu. For some reason, they handle Decât pain bărbații. better than we do. Dar pentru oarecare Okay, motiv we're gonna tolerează put one durerea mai drop bine in decât there, bărbații. We're going to put one drop in his eyes. Vom pune o picătură în ochi. Remember the scriptures, you learn obedience from the things which you suffer. Și aduceți-vă aminte ce spune Scriptura, că învățăm ascultarea din cauza suferinței. Oh, he don't want to open his eyes. Nu vrea să deschidă ochiul. Give him a paper towel. There you go. He's going to cry a little bit. It's all right. O să plângă puțin, dar e în regulă. Okay. Do we want to do the other one? Vrem să facem și celălalt ochi? Okay.
Squeeze it. You got in the corner of the eye. No, you got to squeeze it. No, you too far over. Yeah, that's got it. Okay, now it's doing its work. Dacă am avea pipetă. What it's doing is stimulating his tear duct. Acum va stimula glandele lacrimale. In the corner of his eye, he have a little duct, Acolo, la colțul locului, are un duct and it releases tears. pe unde se eliberează lacrimile. Sometimes because of high cholesterol, Uneori, din cauza colesterolului foarte ridicat, that little duct get blocked, acel duct este înfundat and it cannot release the fluid. și nu poate să elibereze lichidul. This lemon juice Zeama de lămâie. the lemon juice emulsify or dissolve the cholesterol, which is a fat. Zeama de lămâie reacționează ca un detergent și emulsifică grăsimea de acolo ca să o dea la o parte. Opening up that little duct to release Deschide the fluid. ductul care va elibera la rândul lui lichidul. And now the fluid, your tears start flowing out, Încep să curgă lacrimile and you can feel better. Now, the pain should have about stopped now, right? Acum durerea ar trebui să fi It's trecut. still hurting? Încă doare? Okay, it should stop here real soon, and his În eyes curând ar should trebui să feel real, treacă senzația real good. și în timp vederea se va îmbunătăți. Like I said, men don't take this so well, V-am zis că bărbații nu tolerează bine asta. but it's all right. E în regulă. Okay, you can do this on children. It's Puteți să faceți no asta și la problem at copii. all. Nu este nicio problemă. Okay. How many times a day and for what What period you of do? time? One drop of lemon juice in the morning, Punem o picătură de zeamă de lămâie dimineața and one drop of honey at night. și o picătură de miere de albine seara. Honey stings worse than lemon juice, Mierea ustură mai tare decât zeama de lămâie. but they both are antimicrobial, Ambele sunt antiviral, antivirale, antimicrobiene and they also help strengthen the și de eyes. asemenea ajută să-ți So întărească vederea. he should be coming around now. It should Acum ar be trebui să-și fi revenit feeling a little deja, better. să se simtă un pic mai bine. Okay, tell us about it. No, Povestește-ne experiența. este chiar mai bine acum. E mai bine. Chiar mai bine. It's better now. Înainte înțepea foarte serios. See, to me, I always tell people, they say, well, it's going to hurt. I said, a spanking or whipping ain't never hurt nobody. Când oamenii mă întreabă dacă o să doară, am spus că un pic de bătaie n-a stricat niciodată la nimeni. Un pic de durere. That's why I said you learn obedience from the things which you suffer. Asta am zis că învățăm ascultarea din suferințe. God give you a little spanking and tell you go and sin no more. Dumnezeu uneori îți dă un pic de bătaie și îți spune să te duci să nu mai păcătuiești. Okay, thank you, bro. Mulțumim. Okay, let's see what else we have over here. Să vedem ce mai avem pe aici. Believe it or not, I'm not going to cut this right here, but Nu o să tai this ananasul. pineapple, you can pick that up, son. Cât timp se face această procedură cu The eye drops. How long should they do the lemon and honey? For how long period of time? A month? A year? 21 days to 30 days. 21 de zile până la 30 de zile. But you really need to do some other things too. If Dar de you asemenea got trebuie să făcute și alte lucruri real poor eyesight. ca să te ajute să-ți revii cu vederea. You need to take a little extra vitamin C. Trebuie să iei mai multă vitamina C, You need to take some beta carotene or trebuie drink să some consumi carrot juice. beta-caroteni, mai ales se găsește foarte mult în morcov. And that will really speed the process up. Aceste lucruri vor face ca procesul să fie și mai rapid. Okay, with this pineapple, Acest ananas, other than being very delicious, în afară de faptul că e foarte bun, if you cut the peeling off right close to the edge of the pineapple, dacă tăiem coaja foarte aproape de marginea and if you got a ananasului, little tumor in your body, și dacă ai vreo tumoră în corp, if you lay that on top of the tumor and wrap it, dacă lași ananasul deasupra tumorii și îl înfășori, and leave it wrapped și îl lași acolo for legat 5 to 7 days, cam 5-7 zile, that pineapple will burn a hole in your skin. acest ananas va
îți va găuri pielea. And when it burn a hole, it will pull that little tumor trapped in your body out. Prin faptul că va găuri pielea, tumora va avea loc să iasă. Very simple little treatment, Un tratament foarte simplu, but it works really good. dar funcționează foarte eficient. Yeah, let's get the eggplant. Do they have to use the meat of it or the No. outer layer? They're going to cut it. I don't want to cut it Nu vreau because, să-l tai pentru but că if you just cut the very side off, dacă tăiem o bucată de coajă, if you just cut this off right here, tăiem așa ca o fâșie din partea de coajă, destul de aproape de exterior. then the meat part of it, you wrap it over the tumor. Și partea cărnoasă, avem o parte cu coajă și apoi partea de interior e cărnoasă. Leave Cea o punem la tumoră. 5 to 7 days, Lăsăm acolo 5-7 zile, and it will burn a hole. să ardă pielea, va And- face o gaură. And if the tumor is small and is close to the Și dacă surface, tumora este mică și este aproape de suprafață, it'll pull it out. o va scoate afară. This is an eggplant. Aici avem o vânătă, Now, a very wonderful vegetable here. o legumă foarte frumoasă. If you suffer from high blood pressure Dacă aveți hipertensiune, and you would like to get off your high blood pressure medicine, v-ar plăcea să nu mai luați atâtea medicamente antihipertensive, you could chop this eggplant up. trebuie să tăiați această vânătă An eggplant about this size, you're going to need about 2 liters of water. și pentru o vânătă de dimensiunea aceasta veți avea nevoie de 2 litri de apă. Put it in 2 liters of water after you chop it up. După ce o tăiem, o punem în Pick 2 up litri de garlic. apă And you're going to need about 4 or 5 big garlic bulbs. și vom avea nevoie de 4 sau 5 căpățâni de usturoi. Chop it up and put it in the same pot Le with vom the tăia eggplant și le vom pune în aceeași oală cu vânăta, and the 2 liters of water. în cei 2 litri de apă. There's an herb that's growing all around here that's called yarrow. Este o iarbă, e o plantă care crește pe aici, care se numește coada șoricelului. Mulțumesc. Many of you know yarrow when you see it. Mulți dintre voi recunoașteți coada șoricelului atunci când o vedeți. Take about 4 tablespoons of yarrow. Trebuie să luați cam 4 linguri de coada șoricelului, And if put it in the water with le the adăugați eggplant în această soluție cu apă and the garlic. și cu usturoiul și cu vânăta. Let it set Îl lăsăm să stea on the table pe masă overnight. peste noapte. The next day, refrigerate that. Următoarea zi trebuie pus acest amestec la frigider. Then strain it. Apoi trebuie să-l strecurăm Take out about 3 ounces of the eggplant tea. și vom lua cam 3 unci de ceai de vânătă Drink that. și să-l bem. You're going to drink it about 2 or 3 times a day. Cam de 2-3 ori pe zi trebuie băut, For about 10 days, cam vreo 10 zile. you're going to drink the eggplant tea. Voi veți bea acest ceai. Now, during the time you drink the eggplant tea, În timp ce bei acest ceai, stop eating all salt. să nu mai mănânci sare. Don't put any salt in your food. Nu pune deloc sare în mâncare. If you put salt in your food, it's not going to work. Dacă vei pune sare, nu va funcționa. And you'll start seeing your blood pressure dropping. After 2 or 3 days, your blood pressure going to start dropping. 2-3 zile vei observa că valorile tensiunii arteriale vor scădea. Now, this is where you must monitor your situation. Și sigur, asta este o situație în care voi trebuie să vă monitorizați singuri. After it start dropping, and Dacă începe să scadă it drop down to the normal și level, ajunge la nivelul normal, be careful să fiți atenți that it don't drop too low. ca să nu scadă prea jos. Because it will, if you continue to do it, it could drop too low. Pentru că dacă continuați să luați tratamentul, va scădea și mai mult. When it drop low like that, Când va ajunge la o valoare that's joasă, a sign that you need to put a little more salt in your diet. acesta este un semn că poți să adaugi un pic de sare în alimentație. And you can get your blood pressure down. Poți să scazi valoarea tensională, Make sure that you regulate your bowels, the bowel movements, at least 2 to 3 times a ai day. grijă ca să ai tranzitul bun, să ai măcar 2-3 scaune pe zi Make sure you drink at least 8 glasses of water a day, și asigură-te că bei măcar 8 pahare de apă pe zi. and make some modifications in your diet. Și de asemenea să faci niște modificări în dietă. Plenty of exercise, Să faci mult exercițiu fizic and you can work your way off of blood pressure și medicine. astfel treptat poți să scapi de medicamentele antihipertensive. Okay, so hold the egg. These eggs here has a ouă. useful purpose also. Au și ele un scop.
I worked with a child in Australia Am lucrat cu un băiat în Australia, that had no skin, no what we call a mucous membrane, had no skin. nu avea piele, nu avea membrana mucoasă. And so in order to help that child, I had to make some skin to cover that person's body. Și ca să-l ajut pe acest copil, a trebuit să fabric eu niște piele. And the egg was the principal protein that I used. Și proteina oului a fost principala proteină pe care am folosit-o. Your skin is pretty much protein. Pielea ta constă în principal din proteine. So I took the egg, Am luat oul, took one egg, un ou, 3 ounces of honey, 3 unci de miere, and I took some vitamin E, an ounce of vitamin E oil, și o uncie de ulei de vitamina E and I beat it up. și le-am amestecat. And I took 2 ounces of aloe vera gel. Am luat și 2 unci de gel de aloe vera, I beat it up until I got a Amestecat. nice cream out of it. până când am făcut așa să arate ca o cremă. And I spread that over that child's body. Și am pus acest amestec peste corpul copilului. And her body started growing skin again. Și corpul a început din nou să producă piele. It took a little while. It took durat. about 3 weeks, but Cam vreo 3 she săptămâni, was able to grow skin again. dar a putut din nou să crească pielea. Another good thing about this egg is Un alt lucru bun în care la ou, people that snow ski a lot, oamenii care schiază frecvent, they suffer from snow blindness suferă de orbire din cauza zăpezii. because the sun reflects on the snow Pentru că soarele se reflectă and pe it zăpadă really irritates the eye. și îți irită foarte tare ochii And the eye become really red. și devin foarte roșii ochii. You can take the white part of the egg, Putem să luăm partea albă, albușul, smear it or apply it over a piece of cloth, îl punem pe o cârpă and lay that on your eye, și să punem acest amestec pe and it corp. will pull the redness back pe out ochi. of your eye. Și vom observa cum roșeața ochilor se va retrage. I think that's it. Look, by the way, with that cabbage, Apropo, legat de cataplasma cu if varsă, you have gastric ulcers, dacă ai ulcere gastrice, juice the cabbage. fă din varză suc. Stoarce varză 4 to 6 ounces of cabbage juice și 4 sau 5 unci de suc de varză will cure gastric, stomach ulcers. vor vindeca gastrita, ulcerele. If you have peptic ulcers, Dacă ai ulcer peptic, which mean ulcers of the small intestines, acestea sunt ulcere ale intestinului subțire, you juice the white potato. trebuie să iei un cartof alb și And să the faci suc din el. white potato juice Sucul de cartof will cure peptic ulcers. So, va vindeca ulcerile peptice. about 4 ounces of white potatoes Cam juice. 4 unci de I see they suc got de menthol. cartof. They don't see in the honey. Nu găsim mierea, Okay. nu știu dacă avem. Well, okay. I see you got some menthol. I wish I had seen that because I could have made you a COVID lung tonic, and you're gonna need it. Aveți să vă fac un tonic pentru COVID, I don't think I have time nu because I cred că think mai am my timp, time is pentru că a up. expirat timpul, But I can show you. Let me tell you how to make a Dar- COVID. Maybe I can give a project to one of you all that have access to the kitchen, poate cineva care are acces la bucătărie, o să vă dau să faceți ceva. and maybe somehow when we do another meeting, Când you vom can mai come avea o up întâlnire and let somebody test it. Okay? și vom lăsa pe cineva să testeze acest I want you to pick amestec. 1 pound of pine needles. Trebuie să culegem jumătate de kilogram de ace, de brad, pin, ce conifere găsim. Ellen White said there's healing properties in the pine and fir and cedar tree. Ellen White ne spune că există proprietăți vindecătoare în aceste ace ale coniferelor. These are special trees Acestea sunt niște copaci speciali, because they're evergreen trees. pentru că sunt în tot, pe parcursul tot Evergreen, anul sunt verzi. evergreen trees are the original trees from the creation. Și coniferele, spune ea, că sunt copaci originali de la creațiune. And so they have properties that other trees don't have. Așa că ei au niște proprietăți pe care ceilalți copaci nu le au. Take 1 pound of pine needles, Luăm jumătate de kilogram din aceste ace, boil it, Le boil fierbem. them in 2 liters of în water, 2 litri de apă and I want one of y'all to make it for me here. și vreau ca cineva să That's prepare acest lucru 1 pentru mine. pound, Jumătate de and kilogram. maybe someone will write it down so y'all Poate know it. cineva va scrie rețeta ca să știm.
Okay, you take 1 pound of pine needles. Jumătate de kilogram de ace de pin, That's P-I-N-E, pine needles. de pin And 2 liters of water. și 2 litri de apă. Boil it for 8 to 10 minutes. Și le fierbem cam 8-10 minute. And then I want you to take, once it cooled down a little bit, Odată ce se răcește un pic acest amestec, I want you to take 2 bulbs of garlic. vreau să luați 2 căpățâni de usturoi, Peel the garlic să le desfacem and blend up 2 bulbs of garlic. și să amestecăm acolo aceste 2 I căpățâni. want you to take that ginger, Vom lua și ghimbir boil about 2 ounces of ginger. și adăugăm acolo, fierbem Chop it 2 uncii de ghimbir. And put it, chop it up with the garlic. Le tăiem la fel ca, tăiem ghimbirul ca usturoiul și le adăugăm. Then I want you to take the menthol crystals Vom lua și uleiul de mentă sau mentol and take 2 teaspoons of menthol crystals. și vom pune 2 lingurițe. And I want you to take the pine needles that you just boiled, Și vreau să luați aceste ace pe care le-ați fiert, strain it, le strecurați, put 2 teaspoons of menthol crystals in it, punem acolo 2 lingurițe de mentol, put your garlic in it, punem usturoiul acolo, your ginger in it, punem ghimbirul and then I want you to sweeten it with honey. și apoi vreau să îndulciți acest amestec Okay. cu miere. If whatever sweetness you want, I mean, however Cât de sweet you dulce want it, just tolerați. sweet it where you can taste the honey. Să faceți măcar atât de dulce cât să puteți să simțiți gustul mierii. And the last thing I want you to do is put some cayenne pepper in it. Și ultimul ingredient este să punem un pic de piper cayenne. Put a teaspoon of cayenne O pepper in it. linguriță de piper cayenne. And it should be a very potent lung tonic. Și ar trebui să fie un tonic pentru plămâni foarte puternic. It's really good for COVID, common colds, Este bun pentru flus. răceală, COVID, It's good for asthma, bun pentru astmă, any type of respiratory problem. orice tip de problemă respiratorie. I work with a lot of people in California and New York Am lucrat cu mulți oameni în California și New York, when the COVID hit New York. atunci când COVID-ul a lovit orașul New York. Some of the head of our church Unii and din oamenii in the mari US din biserică, din America, contacted us ne-au contactat because a lot of our people were coming down with COVID and pentru că mulți oameni începeau să se infecteze cu COVID many of them died. și mulți au murit. And so we put together this formula Așa că noi am făcut această rețetă and it helped a lot of people. și a ajutat mulți oameni. Okay, one last remedy, Un ultim remediu, sugar. zahăr. I know it's bad, but it's Știu că sweet. nu e bun, dar este și că e dulce. It's good and bad. Este și bun și rău. If you got a bed sore, Dacă ai o scară, you got a cancerous wound that will not heal, dacă ai o rană canceroasă care nu se vindecă, take 1 pound of white sugar, iei jumătate de kilogram de zahăr alb, 1 ounce of iodine, o tincture uncie of de iodine, iod, tinctură de iod, mix it all together, le amesteci and apply that in the bed sore or the cancerous wound. și aplici acesta pe ulcerația unei răni tumorale, de exemplu. The sugar will clean out the wound Zahărul va curăța rana and help it take away all the infections și va and ajuta help it to să heal. extragă de acolo infecția și va ajuta ca această rană să se vindece. I wish I had more time, but I don't. Aș fi My dorit să am time mai is mult out. timp, timpul nostru a expirat. But practice these remedies, Exersați aceste remedii and when the time comes that și you când va veni need it, timpul, când veți avea nevoie de ele, let God be glorified Domnul să fie slăvit with simple means. prin mijloace simple.